Bună ziua și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea care va fi următorul pas al persoanei voastre față de voi. În această etalare vom face 8 variante diferite și etalările vor fi scurte pentru că noi nu ne vom focusa efectiv pe foarte multe descrieri ale acestei persoane, deși dacă ele apar, cu siguranță vi le voi spune. Ne interesează ca această etalare să fie cât mai scurtă, practică, precisă pentru voi. De aceea sunt 8 variante, de aceea voi veți alege automat ceea ce se va potrivi cel mai bine pentru voi și nu îmi fac griji pentru astfel de situații, pentru că tocmai de asta aș vrea să avem atât varianta de etalări generale, da, care sunt mai lungi, în care intru în detaliu și pentru cine se nimerește, pentru cine nu, dar și aceste etalări pe variante, unde voi veți avea acces și răspunsuri cât mai precise pentru voi și mai există și varianta de etalări private, unde mă puteți contacta direct. Bun. Și atunci noi vom alege 8 cărți diferite din acest pachet. Dacă se întâmplă să iasă mai multe, asta au fost necesare să iasă amândouă. Varianta 1, varianta 2, varianta 3, da, varianta 4, varianta 5, varianta 6, varianta 7, varianta 8 și ne vom opri aici. Apoi mi-am adus aminte că eu nu am pornit această lumină, parcă este totuși un pic mai bine. Voi face rapid o poză la cărțile acestea, după care vom continua. Perfect. Perfect. Apoi vom lua sivilele. 3 sivile de fiecare. Una. Opa. 2. 3. 1, 2, aici sunt 4 sibile, da, e ok, și 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3 și 1, 2, 3, 1. Bine, astea toate au căzut aici, toate le voi pune. Mouse, de data asta chiar nu te iert, îmi pare rău. Și ești mortară pe lăbuțe. O, Doamne, ce-ai făcut, Mau? Ce-ai făcut? Nu-i voie, că nu-i... Opa! Așa? Ești mortară pe lăbuțe, nu ai pe măsuță. Nu te-am spălat de data asta pe lăbuțe, e vina mea. Dar nici nu te las aici peste cărți, nici vorba. Așa. Și ultimele. Astea sunt tot sincronizități cu 444, deci m-am trezit la 4:44 și eu nu sunt o persoană matinală, nici vorbă. Eu abia adorm noaptea,
Acum m-am uitat la 4 minute și 44 și văd că o țin pe bandă rulantă. O să mă ocup un pic de a analiza în profunzime această sincronicitate imediat. Momentan mă ocup de voi și după mă ocup de ale mele. Bun. Varianta 1, varianta 2, varianta 3, varianta 4, varianta până 8, da? Varianta etalare. Nu știu ce am astăzi. M-am emoționat un pic cu Mauzi, dar rândul de sus sunt de la 1 până 4, rândul de jos de la 5 până 8. Stai așa. 2. Ok. Acum. Hai de cât eu aici mai trebuie să pun ăla. Ok. Alegeți varianta voastră și acum chiar încep să interpretez. Varianta numărul 1. Să vedem. Eremitul și regele de cupe. Închisoare. Frumusețe, conversație, gând, mesaj, iubire. Ce pas urmează, da, să facă această persoană față de voi? În primul rând, cu eremitul și cu închisoare, cred că aici a fost o separare, chiar și un element de blocaj pe rețelele de socializare între voi și această persoană. Ce pot să vă spun aici este că, deși această persoană a avut tendința de a se retrage, de a fi mai rece, de a fi mai rigidă față de voi, această persoană cu iubirea are clar sentimente față de voi. Această persoană poate avea tendința să posteze în perioada imediat următoare mai mult pe rețelele de socializare, dar o face mai degrabă pentru a vă atrage atenția. Cu mesaj și conversație, această persoană deja se gândește să vă facă un mesaj și acesta va veni. În mesajul acesta nu vă va spune clar, foarte direct și foarte wow, te iubesc, dar va da cumva de înțeles că se gândește la voi, că își face griji pentru voi, că este acolo pentru voi. Va avea un mod din ăsta un pic mai subtil de a spune că are sentimente față de voi, dar totuși vrea să vă demonstreze că, deși poate să fie mai rece, deși poate să fie această persoană mai rigidă, vă puteți baza pe acesta. Va încerca să vă atragă atenția prin destul de multe mijloace, dar eu aș zice doar să explorați această conversație și să nu vă entuziasmați momentan prea tare. Lăsați un pic această persoană să fiarbă, pentru că va fi foarte cumva confuză legat de răspunsul vostru. Și acolo este momentul în care voi puteți să vă folosiți de asta în favoarea voastră pentru o reconciliere mai rapidă, dacă asta vreți, sau să mergeți la pasul următor cu această conexiune. Apoi, 8 de săbii, domestic, cameră, călătorie, căsătorie inversată, ciudat, vizită. O să pun totuși căsătorie, pierdere, bani. Stau să mă gândesc dacă voi ați putut... Deci, cu călătorie, vizită și 8 de spade, aici cred că voi ați avut blocaje în relație date de distanță sau de o îndepărtare sub o formă sau alta. În special dacă sunteți la distanță și dacă ați ales această variantă, eu vă zic din start că această persoană vă va face o vizită, dar și dacă este mai aproape, tot vă va face o vizită. Această persoană va căuta să fie din ce în ce mai prezentă în viața voastră cu domestic și cameră.
Această persoană va fi din ce în ce mai vizibilă la voi acasă, să ne înțelegem, și va căuta să fie consecventă. Dacă întrebați de asumare, eu aș zice că ar trebui să mai așteptați un pic, nu vă grăbiți. Cop de spade. Această persoană este posibil să aibă pierderi financiare în această perioadă și de aceea momentan să petreacă timp cu voi, să fie acolo alături de voi, dar să nu pomenească nimic despre o asumare. Veți vedea această persoană că va fi din ce în ce mai prezentă fizic în viața voastră și va căuta să găsească tot mai multe portițe în care să vă viziteze dacă sunteți la o oarecare distanță. Deci este o persoană care este interesată să fie acolo aproape de voi, să nu mențină această conexiune doar la distanță, să nu vă țină la depărtare, să vă simtă mai aproape. Dar efectiv cu cartea căsnicii inversată nu cred că va discuta momentan despre o căsnicie sau despre o avansare, pur și simplu vrea să vă vadă cum vă înțelegeți fizic când sunteți apropiați. De asemenea, aici poate să fie desigur vorba de întâlniri, de a petrece timp împreună, de asta peste noapte, lucruri de această natură, da. Mai putem vorbi și despre asta, dar momentan trebuie să o tratați ca situație cazuală, ca o situație care nu știți și nu vă pasă unde va ajunge și să fiți un pic relaxați. Deci aici va fi o vizită, următor pas. Și că va fi mai prezent. 7 de cupe, fată tânără, bani, doctor, ofițer, casă și boală. Voi aici puteți avea de-a face cu o persoană cu care lucrați sau cu o persoană cu care, nu știu, o persoană oficială, o persoană care este văzută într-un anume fel, are un anumit statut. E o persoană inteligentă și o persoană care poate să aibă într-adevăr o afinitate pentru vindecare, în general masaj, lucruri de această natură. E o persoană stabilă financiar, doar că nu văd această persoană să facă un pas înspre voi. Această persoană iubește să vă țină într-o stare de confuzie și chiar să încercați să ghiciți cam ce urmează să facă. E o persoană care joacă jocuri mentale. E o persoană care vrea să continue să facă parte din viața voastră, doar că nu vrea să vă arate o direcție clară. Vă arată doar potențialul și vrea să vă agățați de acel potențial. Atenție, pentru că această persoană poate să încerce să vă manipuleze. Vreau de asemenea să vă spun că aici ar putea să fie o diferență de vârstă notabilă între femeie și bărbat. Bărbatul pare să fie mai în vârstă și femeia pare să fie mai tânără. Deși văd casa, nu vă pot spune că aici văd o conexiune stabilă și normală, să zic așa. Nu vă văd neapărat mutați împreună. Pentru cei care sunt în căsnicie și nu știu dacă această căsnicie va mai dura mult sau nu, sau o relație, da, într-adevăr, poate să fie și acesta cazul, dar în principiu aici sunt relații despre care nu neapărat să știe că au un cap sau o coadă. E ceva destul de haotic. Fie ați lucrat cu această persoană, fie v-a fost colegă la un moment dat, fie, nu știu, ceva de natura asta și o legătură din bani. De asemenea, această persoană se poate oferi ca să vă împrumute bani sau să existe niște raporturi economice între voi sau să vă ajute cu bani, dar asta este mai degrabă să vă țină iarăși agățați. Persoana asta iubește să vă țină agățați, dar nu vă spune mare brânză. Persoana asta continuă să se vadă cu voi, dar nu vă face promisiuni, nu face, nu știu, avansare, nu se gândește la o avansare a relației. Dar rămâne în viața voastră și de asemenea această persoană poate să aibă alte opțiuni dacă voi aveți dubii, dacă voi deja aveți anumite intuiții, să știți că acestea sunt corecte. Această persoană încă explorează. Cu 9 de pentagrame, femeia bătrână,
Da, melancolie. Așa. Fericire, moarte, văduvă și copil. Aici consider că voi sunteți mai degrabă femei puternice, femei cu o anumită maturitate emoțională. Desigur, pentru unele persoane poate să fie și vorba de maturitate în ceea ce ține de vârstă, nu exclud această posibilitate. Și care ați trecut prin multe greutăți, cu melancolie și moarte, voi ați deplâns sfârșitul unei conexiuni sau chiar un deces al unui partener sau ceva în viața voastră foarte important, dar voi acum aveți ocazia să o luați viața de la capăt și să începeți ceva nou. Ce vă pot spune este că aici voi încercați să ieșiți din acea perioadă de doliu și să vă bucurați de viață. Persoana aceasta vine, vă înveselește, vă ajută să vă simțiți mai bine, dar nu văd promisiuni, nu văd grabă, nu văd agitație, nu văd siguranță și stabilitate în sensul acesta. Această persoană momentan tot ceea ce încearcă este să vă înveselească. Nu văd pentru toată lumea aici apropieri intime, pentru că pentru unii dintre voi poate să fie această conexiune platonică, dar această persoană caută să vă înveselească și să vă ajute să vă simțiți mai bine. Mai ales cele care se știu că au un trecut destul de tumultos, care încă sunt în această tristețe. E o persoană destul de veselă, cu intenții în principiu bune, dar desigur că este necesar ca și voi să fiți într-o energie un pic precaută, dar nu foarte. Voi aveți tendința să fiți foarte precauți. Lăsați un pic garda mai jos. Dar vă văd ca fiind persoane realizate, persoane complete de unele singure. Nu este ca și cum voi aveți nevoie de un partener să vă ajute sau să vă împlinească. Voi aveți nevoie de un partener care să stea lângă voi și să vă țină de mână. Atât, că restul faceți voi pe cont propriu. Și asta se oferă această persoană să facă. Dacă voi ați ajuns la concluzia că nu vreți o conexiune mai sigură, nu vreți o conexiune stabilă, vreți așa doar ceva de moment, vreți mai mult o prietenie, această persoană este potrivită pentru asta. Bărbatul este mai tânăr în această conexiune, sau cel puțin așa pare. Apoi aici avem luna, fidelitate, văduvul, bolnavul, noroc, bucurie neașteptată și falsitate. Mi se pare interesant că anterior am avut văduva, acum avem văduvul. Aici poate să fie o persoană pasageră în viața voastră care ba apare, ba dispare. Nu vă vedeți regulat, nu este ceva stabil, tocmai pentru că este dinamica haotică. Uneori această persoană vorbește și este tot frumos, chiar vă poate face mici surprize. Alteori această persoană dispare fără să dea niciun semn și nu știți ce să înțelegeți că vrea această persoană de la voi. Această persoană într-adevăr a fost rănită, dar asta efectiv nu înseamnă că îi vom căuta o scuză pentru comportamentul său. Își păstrează același comportament. Urmează să vină cu o mică surpriză plăcută față de voi. Dar nu este ceva semnificativ. Nu văd o evoluție într-o parte sau alta. E o surpriză de tipul, nu știu, o poșetă, un mic cadou, o mică atenție, nu știu, cutie cu ciocolată, o chestie din astea, micuță. Spânzuratul. Consolare, surpriză, iubire, inamică, cadou, și aici avem un cadou, tristețe și mesaj. Voi aici așteptați mesajul unei persoane, dar această persoană este posibil să fiți conștienți că ori are o relație cu altcineva, ori altcineva caută să se bage în conexiunea voastră, poate să fie o prietenă, poate să fie o mamă, poate să fie o soră, oricum o persoană o văd de sex feminin, care este problema. Dar această persoană vă va contacta, vă va da mesaj. Și vă va spune că are intenția să vă facă un cadou sau zice, hai să, nu știu, poate căuta tot felul de scuze, tot felul de lucruri prin care să
vă trimită cadou sau să vă ceară anumite detalii sau ceva de această natură. Pentru că la cum se vede scrisoarea și cu cadoul, pare că va fi mai degrabă trimis cumva prin curier, prin poștă, prin ceva de natura asta. Pentru unii dintre voi poate să fie pur și simplu faptul că această persoană, chiar dacă nu vă cere adresa, poate să vă ceară, nu știu, cont sau să zică cumpărăm și mie respectiv un anumit lucru, că îți trimit eu bani în cont și de fapt să trimită mai mult în ideea că, că voi vă veți lua de unii singuri ceva ce vă place sau ceva de natura asta. Dar atât. Nu văd schimbări de dinamică. Și femeia asta continuă să vă facă probleme. 10 de bâte, amantul, bărbatul mai în vârstă, lejeritate, neplăcere, neplăcere, fericire, consecvență. Voi aici aveți de face cu un bărbat care poate să fie mai în vârstă decât voi, dar cu care aveți o dinamică destul de neasumată. Vă simțiți foarte bine împreună, există atracție foarte puternică în primul rând. Nu exclud posibilitatea de sentimente, dar nu consider că sunt pentru toată lumea. Dar această persoană iarăși devine din ce în ce mai consecventă. Am avut iarăși un pachet, o variantă foarte similară cu asta. Deci atenție foarte mare că noi aici am avut o variantă cu o persoană care devine din ce în ce mai, cred că asta cu vizita, devine din ce în ce mai activă în viața voastră, dar nu neapărat înseamnă și o mai mare asumare. Este foarte mult de muncă între voi și această persoană și ambele persoane păreți destul de interesate de partea de carieră mai mult decât de relații. De aceea lucrurile momentan evoluează doar în ceea ce ține de fizic, nici de cum de emoțional. Ultima variantă, 6 de cupe, preotul, consolare surpriză, vedere, iubit sau amant, văduv și judecător. Aici puteți avea de face cu o persoană care a trecut printr-un divorț. Și această persoană cred că a intrat într-o relație cu voi fără neapărat să se gândească că lucrurile vor avansa într-un fel sau altul. Cred că aici această persoană se gândește să vină spre voi cu o asumare în această conexiune. Persoana, chiar dacă nu pare, mie îmi pare să fie un pic geloasă și să se teamă că voi ați putea avea alte opțiuni care să o ia înainte. Această persoană se gândește să vină cu o ofertă către voi de, nu neapărat oficializare, dar de a avea un status, de a avea o etichetă ca și relație, doar pentru a vă ține departe de alte opțiuni. Dar este dispusă această persoană să o facă. Și cred că și acest lucru vă poate da o speranță foarte mare, pentru că persoana asta a fost foarte ancorată pe ceea ce a pățit înainte și nu prea a vrut să avanseze spre o relație nouă. Această persoană a ieșit destul de zdruncinată, zbuciumată dintr-o relație sau dintr-un divorț trecut, până în punctul în care nu neapărat voia să mai avanseze. Și acum decide să avanseze alături de voi. Din toate aceste variante, varianta 2 aș putea zice că ar fi cea cu cele mai rapide șanse spre o căsnicie. În rest nu se exclude, dar mai e de lucru. Bun. Cam atât am avut eu de spus pentru voi. Sper că vă este utilă această etalare și să ne revedem cât mai curând. La revedere!